Salutare gamer, eu sunt Mario și el este Robi și acesta este... Și astăzi jucăm survival game cu numărul 2. Salutare. Bă, de aici nu poți să ieși. Ba poți. Este locul Cum? pe glesuri. A, da, chiar. Avem și crafting table. Cred că porcare este aici. Sigur pot. Așa. După cum știți, în primul episod am câștigat. Și acum nu se știe. Am avut săbii de diamond. Dacă să ne facem și aici vreo 2 săbii de diamond. 20 de secunde. Mă avut noroc. Dacă eram noi o singur, îmi făceam o sabie și îmi făceam papuci. 10 secunde. Hai că sunt chesturile aici. Dacă se bagă careva iar în fața mea, ca de obicei și nu iau nimic, sau când iau un inventar și după aia îmi dispare itemul. Fă chestul. Asta e meu. Asta e meu. No, lag. 4 mâncare, bă. Oh, oh, oh. Hai, unde ești? Hai, ieșim. Am un arc și 5 ăsta. Care ești? Tu ești man... Uite câte are, mă. Nebună. Ce? O junglă. L-am văzut pe unul, uite aici. Te dau cu arcul una. Pif. Pif. Nu mai are viață. Mai are o viață. 8. Cred că am dat și tine greșeală. Dă-i cu pumnul. Hai, mai are 4. Las că-i dau eu acum. 1 viață, hai, gata. Uite-o la țărană. Mă, Ce mai 4 ai? bețe. Vrei jambiere de aur? Da. Adică pantaloni. Mai am 2 săgeți. 4 bețe. Ce, ai ceva papuci? Nu. Nici eu nu am pe mine. Uite ce lag! Adică Sabie de gold. Oh, dă-mă mie. Da. Mai ai altă sabie. Nu. Câte din alea ai la armură? 1, 2, 3, 4 jumate. Nu, Wow. iar am dat de greșeală pe ăla, doamne. Că aici trebuie să fie ceva Eu am ce... 6. Aici e ceva... Uite ce este. Un diamant. Am bețe, o dă-mi-l. Da, dă-mi, că în episodul trecut ți-am dat și eu. Dă aici. Da. L-ai luat? Înapoi. Unde l-arunci? Așa. Unde merem? E, harta asta merge și pe YouTube. Să știu că pe aici lângă bacul de mai multă mâncare îmi scade. Da, știam că aici este. Oh, 4 bețe. Am. Hai că aici. Hai, urcăm în aia. Hai. M-a trăvit pieptul ăla de găină. Mai ai ceva mâncare? Că am numai 4 de vacă și 3 de găină. Și nefrite. 7 de găină. Dă și... Da, ai. Adică după, da. Dacă nu o să mai rămân. Hai mă, o sabie să iau și eu. Că două pot să dau cu... Tu du-te sus și eu caut aici jos. Lever, nimic, am tras, nimic nu se întâmplă. Aici nu e nimic. Sus? Trebuie, aici pot să ies. Sus, e Da. ceva. Nu știu. Eu zic să merg sus să vezi dacă este chest. Stai că urc aici sus. Au. Ai dat în mine? Nu. Uite acolo văd un Uite chest. chest. Oh, uite aici. Uite încă un un diamant. diamond. Ai bete? Da. Hai merem la spawn. Du-te. Unde-i Ce? spawn-ul? Nu, ce prost. Au.
Cască de gold. Hai jos. Da, stai. Unde-i spawnul? Sper că încolo. Tot pe unde am venit, nu am partea aia. Oh, diamond. Sabie. Hai că am și armură acum. Cred că câștigăm dacă reușesc să-mi fac sabia. Dacă mai găsi și tu un diamond. Dar câte diamante ai? Două. Tu? Niciunul, că ți-am dat ție. Una mi-ai dat și una am găsit. Era. Aici cred că-i da. Stai să văd. Hai să-i dau sprint. Ai bete. Ce? Ai bete. Da, mă, 8. Eu am 4. Pe mai dat-o 5. Nu știu cum să unde-i spawn-ul, bă. Dar nu e diamantele, că știu eu unde e. M-am dus în altă direcție să vezi. Văd apă pe aici. De ce n-ai venit cu mine împreună? Dar nu știu unde ești acum. Hai că vin acolo înapoi. Că tu mai te-ai jucat pe harta asta de... Nu, unde ești? Stai că... Tu unde ești? Stai că... Am mai aici. Unde ești? Aici sunt undeva pe la mijloc, pe aici. Este un drum drept. Dar hai unde e apa aia. Tot unde a fost ca să te duc. La spawn. Nu mai știu. Of. Uite în sus și vezi un turn mare. Vezi în sus un turn mare. Nu este niciun turn. Fix unde e soarele. Sub el-s. Da. Păi turnul ăsta, e ceva turn aici lângă mine. Roșu. Cu de tăște pe el. Bine că n-ai putut să vii, eu trebuie să stai acolo. Hai că vin în caș pe junglă. Uite, văd ceva căși. Nu mă las să deschid chestul. E ceva... A, ce nu știi? Ce Ah, nu știi am să găsit. mergi? Care e Ai găsit asta? spawnul? E careva aici. Cum îl cheamă? Nu știu. Cred că i-am spus și eu numele. Să mânc repede și dau kill-ul. Ai sabie? Ce? Diamond. Pe care? Ți-ai Da. făcut-o? Uite-l. Și îmbrăcat în mai multe. Kill-ul, gata-i. Sabie de iron. Mă dai mie? Da. Două încă. Două Ha? încă. Poate mă atacă careva din spate și mă omoară. LOL, bă, da. Hai la spawn. Stai, vine imediat. Mai este un ce? Un diamant. Mai trebuie și mie un diamant. M-am urcat aici sus la spawn. Deasupra să mă leg aici. Deci am la arcuri, bun, mâncare, uite aici pește, așa. 200 de diamond am, mă. Da. Da. Aha. Bă, cât? 2 de iron și 2 de diamond. Am picat jos aici, ups. Hai la spawn repede. Dar știi că mai suntem noi doi, nu? Mhm. Dă-i list. Dă și mie o sabie. Nu scrie Hai, că aruncă-o. sunteți, scrie de 5. Da, că muri 5 și mai sus ce scrie. Activ. Dă și mie o Mă, sabie. stai, ho, unde fugi? Mănâncă înainte și după începe duelul. Stai. Stai, nu da, da! mâncă.
Nu. Go. Câtă viață am? Eu câtă viață Nu am? știu. Cât arată? 5. Te-am luat. Am murit. Haha. Din nou am câștigat. Și cam atât a fost. Acesta este Survival Game 2. Pa. Și am câștigat din nou. Yeah. Campioni.